Transilvania e o lume paradoxală ce se împarte între tendința de a salva valorile tradiționale și tentațiile unei false modernizări. În ultimii 10 ani, peisajul rural s-a schimbat semnificativ, trecând de la o imagine vernaculară ce avea un colorit natural la una izbitoare ce agresează ochiul prin intervenții care mai provocatoare, mai ales la nivelul acoperișurilor. Ca urmare a fenomenului de aculturație și globalizare s-a trecut repede la înlocuirea învelitorilor istorice cu cele de factură industrială, modificând astfel hotărâtor peisajul cultural. Sunt foarte multe cazuri în care executanții lucrărilor de reabilitare au spart intenționat țigla veche de calitate superioară pentru a justifica prezența celei industriale, mărindu-și astfel doar profitul. Acest lucru s-a întâmplat nu de puține ori cu largul concurs al proprietarilor și al proiectanților. Tabla, betonul, plasticul sau ceramica industrială sunt doar câteva materiale care au luat repede locul țiglei tradiționale, producătorii preferând în majoritatea cazurilor să imite forma și patina veche a țiglei istorice în loc să o producă după rețete tradiționale. Rolul expoziției este de a sensibiliza opinia publică și mai ales arhitecții, proiectanți din județul nostru pentru a refolosi în proiectele lor țigla tradițională. Am vrut să arătăm mai ales diferențele între țigla tradițională și cea industrială. Expoziția am organizat-o împreună cu colegul meu din asociație, Ian Hülsemann, care deja a scris o carte despre țigla istorică. Avem și câteva panouri care prezintă imagini dintr-o țiglărie tradițională, cea a domnului Ghece, iar acolo două panouri care arată punctual diferența între țigla istorică și cea industrială. Acest panou a fost produs într-o serie de 20 de sate reprezentative din județul Brașov. Au fost făcute de Ministerul Culturii prin Direcția Județeană de Cultură Brașov în parteneriat cu asociația noastră. Le arătăm oamenilor pe acest panou cum ar trebui să-și reabiliteze corect casele și cum nu ar trebui să facă acest lucru. La secțiunea de învelitoare le-am prezentat o imagine a unei clădiri tradiționale și a uneia cu învelitoare industrială, deci așa da, așa nu. Din păcate, noi i-am oprit să folosească aceste materiale din tablă sau plastic sau chiar și ceramică vopsită de alt format, dar nu le-am oferit nicio alternativă de a putea găsi această ceramică tradițională, pentru că nu se produce încă în această cantitate. Încercăm să le explicăm oamenilor ce înseamnă și de ce este bine să-și mențină esența istorică a clădirii și apoi să încercăm să le găsim și soluțiile. Din păcate, noi, ca o direcție ce reprezentăm de fapt Ministerul Culturii și Guvernul României în teritoriu, nu avem fondurile necesare de a interveni noi direct. Ar fi ideal, mi-aș dori din tot sufletul să avem banii necesari să intrăm noi, să susținem financiar toate aceste intervenții pentru a se menține latura istorică sau natura istorică. Dar problema este că nu avem acești bani. Problema este că oamenii trebuie să intervină din costurile lor pentru a-și menține aceste elemente și aici intră toată această dezbatere lungă, de ce nu un element de plastic, de ce nu un element ceramic modern, de ce nu tablă, de ce nu o culoare extravagantă, pentru că li se par fie mai ieftine, fie mai confortabile, ceea ce nu este adevărat. Ieftine mai sunt, într-adevăr, dar calitatea lor este una îndoielnică. Și ajungem inclusiv la coama și la șarpantei, iar țigla tradițională trebuie să rămână ca atare. Normal că asta o vedem și ne este foarte simplu când ne uităm și ni se pare normal că atunci când se restaurează o catedrală, o biserică, să se mențină țigla originală. Toți suntem fan de acele țigle glazurate, frumoase, tradiționale, care au scos în evidență o biserică. Chiar dacă nu sunt glazurate, dar sunt la fel de vechi și țiglele de pe o casă și la fel trebuie păstrate și acestea. Inclusiv ca formă, inclusiv ca amenajarea șarpantei și așa mai departe. Vă spun care este diferența cea mai mare. Calitatea produselor. Gândiți-vă că acea țiglă rezistă 200-300 de ani. A stat foarte bine, mersi, pe acea casă. O înnoire, o modernizare a casei prin aducerea unui alt material care să înlocuiască țigla tradițională, chiar dacă aparent și la prima mână ni se pare modern, confortabil, frumos, o să ne dăm seama că în 2, 3, 4 ani ea se degradează în așa hal încât trebuie din nou intervenție, trebuie din nou înlocuită. De ce? Pentru că produsul în trecut era făcut pentru a rezista,
Dar societatea de consum a făcut ca produsele să reziste foarte puțin, tocmai pentru a se consuma, tocmai pentru ca masa de producție să aibă un flux permanent. Este un lucru foarte cunoscut în producția industrială și în marketingul industrial, de aceea trebuie să înțelegem că tot ce se cumpără astăzi, ceea ce ni se pare modern, în câțiva ani, 2, 3, 4 ani se strică. Dacă nu aduci țiglă corectă, trasată pe niște elemente și pe niște prevederi clare și niște reguli foarte clare impuse de statele lumii, ai riști, de fapt, ca într-o viață de om să cheltui mult mai mult pe acea șarpată. Ne aflăm în fața unei biserici evanghelice, monument UNESCO, la care au fost înlocuite de ceva timp țiglele tradiționale cu cele industriale, care, după cum vedeți, au un aspect de plastic. Acest lucru s-a întâmplat la majoritatea monumentelor de categoria A sau UNESCO, biserici în special, la care proprietari sunt fie micile comunități locale, fie consistorul evanghelic. Acesta, din urmă, spune că a recurs la această modalitate pentru că nu se mai găsește țigla istorică în zonă. Asociația noastră, susținută de Direcția de Cultură de Sibiu, am discutat cu dânsii, le-am propus un parteneriat prin care ne obligam să le indicăm locațiile unde se află această țiglă. Și, într-adevăr, sunt încă foarte multe stocuri în satele sud-transilvanene care așteaptă să fie folosite. Dar este regulament ca să se păstreze cu țiglă veche, cum a fost înainte. Dar nu mai am. Nu mai am țiglă. Haide, am cumpărat. Dar de unde să o cumpărăm? S-ar cumpăra țiglă din asta. Și asta ține mai mult, asta veche ține mai mult ca una ce se face acum nouă. Ține mai mult. De ce umblă noi tot după țiglă veche? Țiglă veche să fie cum se ăsta. Nu găsim. Nu. Și toată lumea care ăsta zice, bă, zice, o mai sărca câte ori e mai pe tine. Nu găsim și nu găsim țiglă. Asta e problema. Țiglă trebuie țiglă. Se găsește, punem de aia nouă acolo. Dar vezi că nu-ți dă voie și nu știu ce. Stricăm tot aspectul acolo. Au pus acolo niște vecini. Au pus acum de vreo 2 ani numai. Au făcut așa un șopru acolo. Dar deja se mâncă. Deja nu rezistă cât asta. Nu rezistă. Ca țigla asta. Nu. Dați-vă și la vecinul ăla. Uite pe casă, pe șop, pe toate astea. Astea, în 2-3 ani de zile, dacă nu o schimbă, nu ia la mână să o schimbe, cade jos cu totul. Se duce de râpă cu totul. Nu faci nimic. Avem în regulamentul de urbanism, avem prevăzut ca învelitorile să fie acoperite cu țigla solzi, însă e o problemă și ne lovim de următorul aspect. Cetățenii vin și ne întreabă sau noi ne ducem la ei și le impunem să nu acopere decât cu țiglă solzi și țiglă veche, care are aspectul autentic, și noi le răspundem, ne întreabă, bine, punem, dar de unde? Țiglă de unde cumpărăm? Că nu găsim asemenea țiglă. Mai cumpără țiglă de la unul care demolează o șură sau ce știu ce se mai întâmplă și o proprietate, dar în rest nu se găsește țiglă tradițională. Acum, dacă discutăm din punct de vedere socioeconomic și în actuala stare economică națională și chiar mondială, este chiar oportun orice se înființează și orice loc de muncă în plus. Dar pe partea cealaltă a faptului că suntem în sit UNESCO, eu zic că este aproape indispensabil ca să ai și ce să oferi cetățenilor sau să existe ofertă pe piață pentru țiglă țigănească, țiglă veche, țiglă tradițională. Noi suntem puși, cum mă repet acum, într-o situație foarte dificilă. Puneți țiglă sos, țiglă veche, dar de unde cumpără? Dacă n-au de unde, nu sunt furnizori. Ne aflăm într-unul dintre depozitele noastre de țiglă tradițională. Aici sunt 13.000 de țigle aproximativ, pe care le-am sortat pe diferite mărimi și ne ajung pentru restaurarea cel puțin 3 case. Ce e cu totul special este că adunăm și țigla care este strâmbă, aproape defectuoasă, dar numai aparent, fiind mare nevoie de ea la acoperișurile cu structură neregulată pe care o au de fapt clădirile tradiționale. There are two kind of things. For
new material and old material, or let's say traditional material or traditional products. One thing is that it's subjective. Everybody decided by his own. So the representative of the church deciding by her own what is right, the architect decided what is right, and the chief of the company thinking what is right. It's easier to buy new material, also new tiles, for example. You get a certificate and your responsibility is away. But tiles, what is 100 years or 200 years in use, has already a quality certificate inside. So I will sign it if somebody asks me. I take the responsibility, no problem. If I can choosing which tiles I put on the roof, which old tiles. Okay, you have to check it before. So I convinced, after months, the chief of the company that he can take this responsibility. On the end, the practical reason was, or is, that old tiles are cheaper. This was for him maybe the one reason. And the situation that it was like a putt, that I said, we don't continue the work if we're using new tiles. Ich finde das sehr bedauerlich, dass diese Entwicklung so passiert. Traditionell ist es ja so, dass in allen Dörfern eine eigene Ziegelei war, beziehungsweise eine Lehmgrube, und entweder hatte man eine eigene Ziegelei oder man hatte wandernde Ziegeleien, also Betriebe, die von Dorf zu Dorf gezogen sind, um dort jeweils Feldbrandöfen aufzustellen und die Ziegel zu brennen. Das ist natürlich eine Kulturtechnik, die einen sehr großen Wert in der Hauslandschaft darstellt, die mit diesen neuen Ziegeln verloren geht. Industrieziegel haben niemals die gleiche Textur, niemals den gleichen individuellen Charme wie handgemachte Ziegel. Und die sind auch von der Qualität her immer so gut gewesen, dass es eine Kulturtechnik, sagen wir mal, eine Bautechnik, die über Jahrhunderte gewachsen ist, wo die Leute über lange Zeiträume Erfahrungen gesammelt haben, die eingeflossen sind in diese Technik. Man wusste ganz genau im Dorf, wo der beste Lehm zu finden ist. Man wusste ganz genau, wie man den aufzubereiten hatte, damit es langlebige und dauerhafte Ziegel werden. Und so finden wir sie auch heute noch. Wir finden ja immer wieder Ziegel mit Datierungen von 150, 200 Jahren. Das sind ja wunderbare Ziegel, und das ist eben eigentlich auch eine Kulturtechnik, die sehr schön ist und den Charakter dieser Dörfer ausmacht. In all diesen Jahren habe ich bestimmt einige 100 Projekte gemacht, und meistens haben wir, wenn es um Dachdeckung geht, die alten Ziegel wiederverwendet. Es ist eben da auch sehr unterschiedlich, und wir hatten zum Beispiel auch einmal ein Dach, da waren die Ziegel alle in einem Winter kaputt gefroren von einer renommierten großen Ziegelherstellerfirma, der größten, glaube ich, sogar hier in Rumänien. Die waren alle in einem Winter kaputt gefroren und mussten dann ersetzt werden, und das gab dann eine Garantie und es wurde dann ersetzt. Es ist generell so, dass bei den Industrieziegeln, auch wenn sie gut sind, eben die Oberflächenbeschaffenheit eine andere ist. Die sind meistens sehr, sehr dicht, sehr, sehr glatt und kriegen ein anderes Bild, die geben ein anderes architektonisches Bild. Und das ist natürlich für die Denkmalpfleger immer so ein bisschen das Entscheidende auch. Gar nicht mal aus der technischen Sicht. Da könnte man sagen, sowohl als auch ist okay, aber aus der denkmalpflegerischen Sicht ist es natürlich sehr bedauerlich, wenn dieses Erscheinungsbild, die Textur, die Patina dieser Dächer so ganz anders wird mit den neuen Ziegeln. Es ist auch mit den Handgemachten nicht so, dass die immer alle gut sind. Auch gerade dort ist ja auch gerade die Schwierigkeit, dass wir heute die Technologie weitgehend verloren haben. Ich glaube, dass man die Erfahrung und die Hilfe von erfahrenen Leuten braucht. Ich glaube, es kann nicht einfach jeder daherkommen und sagen, so, ich mache jetzt mal Ziegel. Der wird mindestens eine Generation brauchen, bis seine Ziegel so sind, dass man sagen kann, ja, die wollen wir auch verwenden.
Und das ist natürlich für so jemanden dann auch schwer zu existieren, weil wenn seine Ziegel auf einem Dach alle kaputt gehen, dann will der nächste Bauherr die nicht wieder verwenden und dann wo soll der seine Ziegel verkaufen? Es ist schon eine Frage der Kontinuität. Und da ist es ungeheuer wichtig, auf die Erfahrung auf die Erfahrung von eben erfahrenen Ziegelherstellern zurückzugreifen. Ohne die geht es, glaube ich, nicht. Bunicul meu cam a început și străbunicul în anul 1800. A făcut prima țiglărie pe care suntem aici, pe care puteți vedea cum se arată. Și după ea am moștenit tata, după ea am moștenit eu, am învățat și acum încolo se învață copilul meu ca să se ducă mai încolo tradiția de asta pe care facem noi. No, aici este o țiglă de făcut al bunicul meu în anul 1925 mai și tot a rezistat a timpului. Deja a făcut garanția că a ținut aproape de 100 de ani. Prima dată trebuie să alege materie de prime, argilul. Se poate scoate cu târlețul sau cu târnecopul și cu lopata ca să vadă cum este materialul, că ăsta e primul lucru pe care nu poți să greșești. Materialul ăsta de steril, dar nu e bun pentru nici țiglă, nici pentru cărămidă. Toate lucrurile făcut cu mână. Asta bineînțeles că trebuie să reziste mai mult. Noi facem într-o zi numai 500, 400, 300 cât putem, dar de calitate. Garanție, cât să luăm. Asta dovedită că țiglele astea rezistă 100 de ani, 150 de ani. Că a făcut străbunicul, bunicul, taică meu, eu, copilul, dar niciodată n-am avut reclamație în cauza țiglei că nu-s bun și trebuie înlocuite cu alte țigle. Țiglele noastre mai ieftine decât ale fabricii. Mai fac, ne? Și pentru ele e mai ieftine că ea rezistă, cred că nu știu cât, dar nu rezistă mai de 10 ani, 20 de ani. Ale noastre rezistă 100, 150, atunci care e mai ieftine? Care-s bune? Ăla e mai ieftine. Ne aflăm în fața unui caz reușit de restaurare a învelitorii istorice în satul Alțână. Aici învelitorile tuturor turnurilor au fost înlocuite cu țiglă produsă manual într-un atelier meșteșugăresc de la Bâțani Mari, a domnului Ghece, care produce din generație în generație această țiglă. De ce spun că e reușită? Pentru că păstrează aceeași formă ca țigla tradițională, are aceleași calități, e produsă după același sistem tradițional, tehnic și probabil că va dura la fel de mult ca și celelalte pe care le-ați văzut în depozit. Ne aflăm în Muzeul Interetnic al Văii Hârtibaciului, un muzeu personal pe care îl dețin, din care vreau să vă arăt o colecție dragă mie, colecția de țigle tradiționale. Am adus astăzi doar o mică parte dintre ele pentru a exemplifica pentru acest documentar. Asta e țigla obișnuită, cea care are o terminație în formă de elipsă, deci cu colțuri rotunjite. Cred că se vede mai bine așa. Avem aici un tip special de țiglă. Țigla în formă de coadă de rândunică. Ea se folosea în special la turnurile cu inclinație mare, deci o țiglă decorativă. Aici avem o altă variantă a aceluiași tip de țiglă, cu terminațiile drepte. O țiglă cu totul specială, cu o formă cu totul specială. Este o țiglă geometrică pe care am găsit-o într-un singur sat în Cloașter, lângă Sighișoara, care nu este... Forma ei ține de fapt de compoziția și aranjamentul geometric a tuturor țiglelor de pe acoperiș. Asta vă arăt. Deci se ține cont de figura geometrică care apare între țigle, iarăși este o noțiune interesantă.
o țiglă cu forme curbe, tipul de daia, de lângă Sighișoara. Nu am găsit această țiglă iarăși decât într-un singur sat, ca și următoarea. Tot din daia, aduce aminte de formele baroce. Probabil că este apărută ulterior barocului, dar totuși influențele încă se mai văd. Aici e o țiglă smălțuită, iarăși folosită la turnurile bisericilor. Sunt de diverse culori și aranjamentul dă iarăși o formă geometrică a lor. Aici o țiglă foarte interesantă, în formă de inimioară, pe care am văzut-o doar la Biertan și la Codlea. Este, după cum vedeți, foarte scurtă. Se pune numai în primul rând și al doilea șir de la ruperea de pantă la învelitorile de tip baroc, deci sub streașină. Aceasta e țigla din nordul județului, mai înspre Brașov și în Ungurime. Vedeți, are colțurile foarte rotunjite și aproape că este cu arc în plin cintru. Este de fapt țigla pe care o produce domnul Ghece la Bățanii Mari, țiglarul nostru de acolo. O țiglă pe care am găsit-o numai pe Valea Hârtibaciului, o țiglă pătrată, iarăși este un tip care apare destul de rar. Țigla de Brașov, de fapt este o țiglă ungurească, apărută mai ales în județul Covasna și a coborât mult în jos spre sudul Transilvaniei, spre Brașov și la noi în județ până pe nordul Văii Hârtibaciului. Este o țiglă cu dimensiuni mici și necesită aproape 50, o cantitate de 50 de țigle la metru pătrat. O țiglă foarte mare, este o țiglă de baroc. Am găsit-o pe Casa Bruckenthal din Ocri, de fapt era pusă lângă. Vedeți că și lățimea și lungimea este alta decât de obicei, iar ciocul este rotunjit și puțin înclinat. Țiglele sunt, de multe ori, au și valoare documentare, pentru că ne conferă date importante despre cine a produs această țiglă, când a fost făcută și câteva date și despre cel care le-a făcut. De exemplu, aici scrie în maghiară că a fost făcute de János Tóth, un soldat, deci husar scrie, în 1924 în Alțână. Coincidența este că acest băiat provine chiar din Bățanii Mari, centrul renumit pentru producerea țiglei din județul Covasna. Iarăși o informație importantă. Pe această țiglă scrie, de exemplu, că a fost produsă pe dealul Galen. Dealul Galen de lângă Apold. Țigla provine din colecția lui Sebastian Bethke. Și având aceste date putem, de exemplu, să căutăm dacă pe deal acolo există, și probabil că există lut foarte bun pentru țiglă. Deci e o dată destul de importantă. Există 12 tipuri diferite, forme de țigle tradiționale, pe care prin aceste țiglării încercăm să le reintroducem în peisajul cultural al Transilvaniei. Ele s-au pierdut între timp. Producătorii de țiglă industrială produc, bineînțeles, o țiglă care nu seamănă deloc cu ce v-am arătat până acum. Mai ales că ei introduc în amestec și un pigment, un colorant, care face această țiglă să arate uniform pe toată suprafața învelitorii. Proiectul nostru constă în înființarea într-o primă fază a unui număr de 4 țiglării tradiționale în regiunile Hârtibaciu, Valea Târnavelor, Mureș și Rupea Cohalm, sperând ca acestea să impulsioneze pe viitor apariția unui număr semnificativ de țiglării tradiționale pentru a acoperi în totalitate necesarul de material pentru întreaga Transilvanie de Sud. Acesta este locul din satul Apoș, de pe Valea Hârtibaciului, în care va fi ridicată prima țiglărie tradițională.